împreună prin această cântare, prima cântare, care îmi place atât de mult. Atunci când am scris această cântare, m-am simțit doar un fir de praf, așa cum am fost fiecare dintre noi, până Domnul ne-a luat și El ne-a modelat după chipul și asemănarea Lui. Această cântare este o cântare de mulțumire, de recunoștință și îmi doresc ca pe parcurs, când o să învățați, să ne închinăm și să venim împreună cu mulțumire. Așa cum spunea și fratele, Domnul are închinători și nu telespectatori. Haideți să ne închinăm cu toată inima și să venim cu mulțumire înaintea Lui. Amin.